Te rog să ne spui povestea ta. Acum ceva timp m-am lăsat de școală, dar nu de bunăvoie. Am fost obligat, într-un fel, de situația materială a familiei și de părinții mei care mă puneau la muncă în gospodărie. Fiind singur la părinți, toate greutățile cădeau pe umerii mei. Eram foarte harnic, dar doream mult să învăț. De aceea știam să îmbin perfect utilul cu plăcutul. De fiecare dată când mergeam cu ele la pescut, nu pierdeam vremea. Îmi luam cu mine diferite cărți și citeam liniștit pe câmp. Prietenii mei au vrut de multe ori să mă ajute cu bani pentru rechizite, însă eu refuzam de fiecare dată de teama părinților și pentru că nu aș fi avut timp de școală oricum. De-a lungul timpului, eu am ajuns să citesc mult mai multe cărți decât un copil obișnuit de vârsta mea, dar îmi dau seama, cu părere de rău, că aș fi fost mult mai realizat în viață dacă făceam o școală. Eu nu miluiesc pe nimeni pentru asta și îmi accept viața așa cum este. Totuși, părinții mei ar fi trebuit să se gândească de 2 ori înainte de a pune școala pe ultimul loc.